Bună seara lume, astăzi voi face un episod din Dream League Soccer 2016 și ați apreciat dacă ați apăsat butonul de like și subscribe și ați să începem. Jucătorii nu sunt un pic auziți, dar da, merge. Și vom începe noi. Recuperează Dybala. Claudiu Cheșeru nu face nimic. De cap. What the fuck? Fault. Pai. De mine. Centrare în care nu mai centrare. Claudiu Cheșeru către între. Ce ratare, da. Cât de prost, bă. Wow. Hayden. Recuperează mingea Fraser. O pierde o Fraser, recuperează Hayden. Hayden, aleargă cu mingea la picior. Hayden, aleargă. Hayden, centrare în careu. Către ok. N-a fost bun la centrare. Pase până offside. Doamne. Nielă, recuperează mingea. Nielă și gol! Pablo Dybala scrie pentru 1-0 în minutul 68. Nielă, Dibă. Către Niel al bătrân, se duce Niel al bătrân și înscrie pentru 2-0. În minutul 75. Intercepție, Splain. Pasează către Cheșeru, Claudiu Cheșeru, se duce Claudiu Cheșeru, gol! Cheșeru marchează 3-0 în minutul. Pentru 3-0 în minutul. Ce minute, mă? O mănielă, mă. Minutul 80. Pasă către Cheșeru, se duce Cheșeru șutează un șut prost, extraordinar de prost, Doamne. Îl vând, nu mai țin aici. Bă, zălci, ce șuful ăsta, Doamne. Nielă, scăriță, bară, și gol! Cheșeru marchează pentru 4-0 în minutul 87. Și gol! A marcat Nielă! Pablo Dybala.
Nu-l mai vând. Nu trebuie să-l mai vând deloc. Că nu e bun. Nu e bun, adică e bun, dar... Claudiu Cheșeru, peste poartă! Peste poartă, nu se poate așa ceva, Doamne! Și aproape de final de meci. Nu, Claudiu Cheșeru recuperează. Cheșeru, gol! Foarte bun Cheșeru, nu trebuie să-l mai vând. Cheșeru, al doilea cel mai bun jucător de la echipa mea Dream League. Acesta a fost tot. Cu voi este Dani03. Apreciat dacă ați apăsat butonul de like și subscribe pentru mai multe videoclipuri de Dream League Soccer 2016 sau altceva. V-am lăsat.